Bună! Sunt Cornelia Pali, sunt coach și trainer și ți-am pregătit o prezentare exhaustivă a celor 12 semne care indică o rezistență la schimbare. Găsești linkul acestei prezentări mai jos, în descriere. Te invit să analizezi un pic aceste semne la tine, căci în perioada actuală o foarte mare parte din oameni are o anumită rezistență la schimbare. Dacă și tu te afli printre ei, atunci haide să-ți spun cum să o diminuezi, chiar să o elimini, căci despre asta vreau să-ți vorbesc în acest video. Într-o perioadă cu caracteristici inedite, ca cea actuală, tendința naturală, normală, a noastră, aproape a tuturor, este aceea de a rezista. Oriunde ar avea loc schimbările, acasă, în comunitate sau la locul de muncă, ele ne pun de fapt față în față cu necunoscutul, ne scot din zona noastră de confort și ne obligă, într-un fel sau altul, să ne adaptăm noului cu care ne confruntăm. Managementul schimbărilor ne învață însă că nu schimbarea în sine este dificilă sau, să-i spunem, o problemă, ci tranziția. Uite un exemplu. Schimbarea este un calculator nou, de ultimă generație, iar tranziția este procesul de învățare a utilizării lui. Sau schimbarea este un nou loc de muncă, într-o nouă funcție, iar tranziția este învățarea proceselor interne și aplicarea lor. Dar să revenim acum la noi, la situația actuală. Suntem puși în fața unei schimbări pe care trebuie să o facem. Iar acum suntem, de fapt, în perioada de tranziție. Ori tocmai în această perioadă apare această rezistență detaliată în articolul despre care ți-am vorbit. Care anume sunt toate dimensiunile schimbării de la nivel mondial, încă nu știm exact. Însă realizăm cu toții că nu a rămas nicio sferă a preocupărilor noastre neatinsă. Astfel ne aflăm în fața unui aproape necunoscut, căruia îi cunoaștem însă suficient de multe trăsături pentru a porni la drum. Deci ce facem cu tranziția? Căci acolo apare acest mecanism de apărare pe post de frânare de urgență, exercitată de mintea noastră, în scopul de a ne proteja. Și cum mintea noastră, care e totuși limitată, nu poate să cuprindă necunoscutul, ea vrea să ne apere de primejdie. Reacția clasică psihologică la schimbare este aceeași, indiferent de situație. Doar amploarea etapelor diferă. Este acea curbură compusă din negare, mânie, confuzie, depresie, criză, acceptare și ascendent până la dobândirea, să-i spunem, a noii încredere, a noii competențe, atitudini sau oricare ar fi tipul schimbării. Însă nu orice schimbare este o primejdie, iar multe dintre ele ne pun în primejdie, de fapt, doar limitările noastre și ne împing să mergem mai departe. Cunoști conceptul de pushing for progress, nu-i așa? Asta înseamnă să-ți împingi mereu limitele. Dar haide să vedem acum care sunt modalitățile de reducere și eliminare a rezistenței la schimbare. În primul rând, nu insista foarte mult asupra tratării simptomelor, ci caută cauza lor. Ar fi ineficientă remedierea unui simptom, ca atunci când ai, să spunem, un sac vechi pe care îl cârpești. El se va rupe automat în altă parte. Dacă tratezi un simptom, doar vei agrava rezistența la schimbare, în sensul că se vor accentua alte simptome. Apoi, dacă motivele schimbării nu sunt clare și nu-i vezi necesitatea, mai devreme sau mai târziu, motivația ta va scădea și nu vei reuși în schimbarea aceasta. Așa că acesta ar fi un pas foarte important, cel al conștientizării. De ce faci această schimbare? Poate este alegerea ta sau poate ești forțat de împrejurări, oricum ar fi. Observă toate detaliile acestui motiv. Încearcă să vezi un pic mai departe, să vezi schimbările la nivel global. Gândește-te, de exemplu, la stabilitatea locurilor de muncă pe care o aveau părinții și bunicii noștri, știind că ies la pensie din primul lor job. Și compară cu câte locuri de muncă ai schimbat până acum. Caută de asemenea beneficiile schimbării. Fă o listă cu ele, apoi fă un plan minuțios al tranziției. Ia o foaie de hârtie, scrie în stânga unde ești și care sunt resursele de care dispui, iar în dreapta unde trebuie să ajungi. Împarte această trecere dintr-o parte în alta, în pași concreți, mici, în mici etape, mici victorii pe drumul tău
Ia aici, bineînțeles, în calcul și piedicile pe care le poți avea. Este bine să fii pus în gardă, ca atunci când ești în fața unei piedici, să știi cum să intervii. Fixează-ți de asemenea termene și fii atent să fie realiste. Tu te cunoști cel mai bine, deci ești cel mai în măsură să faci asta. Apoi, acordă-ți timp pentru a parcurge temeinic pașii stabiliți. Chiar dacă ai un ritm lent, nu-ți clădi prea repede schimbarea, uitând să pui toate cărămizile necesare, căci vei ajunge la frustrare sau regrete, iar clădirea ta nu va rezista. O vorbă bună prinde bine oricui, mai ales când intri pe un teren necunoscut. Ține legătura cu oamenii care cred în tine și în ceea ce faci. Te poți ajuta cu manuale din domeniul schimbării sau studii care au fost deja realizate. Adu-ți totodată aminte că cel mai probabil nu ești singurul om de pe planetă în situația asta și au mai fost alții înaintea ta și cu siguranță vor mai fi și după tine. Caută să vezi și care e experiența lor, ce a funcționat la ei, vezi apoi ce funcționează la tine și continuă cu asta, cu ceea ce funcționează. Lasă totodată un loc pentru un necunoscut și pregătește-te pentru el. Ia pur și simplu în calcul că în orice schimbare există o zonă imprevizibilă, care dă un farmec aparte schimbării, indiferent cât de bine ai planificat tu totul. Oamenii reacționează în moduri pe care nu le poți anticipa de fiecare dată. Apar situații la care poate nu te-ai gândit. Ceea ce nu ține de noi înșine nu putem controla decât într-o mică măsură. Gestionarea cu adevărat eficientă a schimbărilor cere o ajustare continuă din mers a situației, a resurselor, a aportului personal, al impactului și, bineînțeles, adaptarea planului în timpul tranziției. Un alt punct este acela de a-ți controla emoțiile. Nu te pierde cu firea și nu te lăsa copleșit de frică. Orice proces de schimbare este o provocare. Observă doar cu detașare, fără să adaugi acțiunilor tale o încărcătură emoțională, care este nenecesară în cele din urmă. Chiar dacă ai senzația că nu mai e odată sfârșit, că nu mai ajungi la capăt, doar observă etapele și fă tot ceea ce ți-ai propus, fără să adaugi nerăbdare. Și fă ajustări odată ce ai ajuns la capătul tranziției. Monitorizează-o și renunță la ceea ce era înainte de tranziție. Nu mă refer aici la a uita ceea ce a fost, ci în sensul de a crea noi obișnuințe, adaptate acestei schimbări, renunțând la cele vechi. Și recompensează-te dacă ai ajuns la țelul propus și ai realizat schimbarea. Pe bună dreptate poți fi mândru de tine că ai reușit aceasta, deci meriți cu adevărat să sărbătorești aceasta. În timpul oricăror etape, dacă simți nevoia unei îndrumări și impulsionări, te aștept la o sesiune de coaching online. Prin coachingul focalizat pe soluții, putem găsi împreună modalitatea optimă de a ajunge la dezideratul tău. Te aștept de asemenea pe site-ul meu, corneliapali.ro, pe canalele de socializare și mă bucur de abonarea ta la canalul meu de YouTube, de fiecare like și de comentariile tale. Pe curând!